Poți înțelege o acțiune, o activitate, un comportament al cuiva din anturajul tău mâine, în data de 1 iulie. Normal, dacă asta este ceea ce îți dorești tu. Începem ziua de 1 iulie cu o activitate care eu îți recomand să faci lucrurile simple, să comunici simplu și eficient. Încearcă să nu te abați de la lista de priorități. Dar ce este și mai interesant și mai frumos pentru data de 1 iulie este acea combinație, este una din zilele cunoscute sub denumirea de Unicorns Days cu Jade Emperor, care, simplu și banal, împăratul îți deschide poarta sau calea spre a cere sau a manifesta ceva. Poți să ceri, de exemplu, iertare pentru acțiunile pe care le-ai făcut, poți să ceri sau să rogi ca următoarele 6 luni de zile din anul 2025 să fie cu prosperitate, cu abundență, cu ce vrei tu sau cum vrei tu să fie. Culoarea pe care eu ți-o recomand mâine să o porți, culoarea zilei, este roșu. Poți să o porți sub formă de eșarfă, poți să o porți sub formă de bijuterie, poți să o porți, știu și eu, sub formă de accesoriu. Este o culoare care, dacă o porți mâine, ai șansa să fii protejat sau protejată. Ora favorabilă a zilei de mâine, 1 iulie, este între orele 13 și 15. Zodiile favorizate ale zilei sunt Cal, Capră, Mistreț și Iepure. Să fie o zi de marți din ce în ce mai frumoasă și cu vești cât mai bune.